accesul pe strat junior, avem o activitate foarte frumoasă, o denumit sărbătoarea clubului nostru, sărbătoarea Superstar. Așa că vreau să fiți atenți, că în prima parte o să facem o încălzire bună, o să facem un joculeț de atenție și după aceea o să urmeze esența activității și o să vedeți voi despre ce e vorba. Acum, fiecare dintre voi, dacă vedeți șaloarele la gata, ne vom așeza fiecare la câte un jalon galben, repede, fiecare la câte un jalon. Galben, galben. La jalonul galben. Nu, galben. Galben. Mov. Gata, suntem la galben? Toată lumea e cu fața spre noi aici, fiindcă urmează partea de încălzire. Da, am spus un joc de atenție. De aici domnul profesor va conduce prima parte și atunci vreau să ascultați, să fiți atenți. Eu mă duc doar să-mi reglez puțin microfonul, da? Bun, atenție, observăm că fiecare suntem la un jalon, da? Nu ne deplasăm, o să lucrăm pe loc. Suntem atenți, ochi și urechi la mine, bine? Pentru început, joc de glezne ușor pe loc. Dăm din brațe, fața la mine, unde ne uităm? Hai Patrick, foarte bine, dăm din brațe și creștem ritmul puțin mai repede, foarte bine. Și mai repede, acum ia spune, cât de repede putem? Rapid. Foarte bine. Atent. Acum ușor, da, ne relaxăm. La bătaia mea din palme, efectuăm o săritură cu genunchii la piept. Bine? Joc de glezne. Și sus, așa, bravo, frumos. Continuăm. Joc. Acolo pregătiți. Sus, foarte bine. Sus, foarte bine. Și sus. Haide. Sus. Pe jalonul nostru. Ne-am deplasat de la jalon, de acolo. Sus, foarte bine. Stop, sus, brațele, tragem o reacționați, inspirăm. Sus. Dăm aerul afară și sus. Continuăm încă o serie, hai să vedem cine poate. Sus, foarte bine. Sus. Bravo, suntem atenți, fața la mine. Foarte bine, sus. Și sus. Bun, stop. Atenție, acum să schimbăm jocurile. Ține minte 3 numere. Numărul 1, brațele sus, toată lumea. Ține minte, 1, da? 2, palmele pe umeri. 3, brațele laterale. Mare atenție, bine? Pentru început facem ușor, după care creștem ritm. Atenție. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1. Fluturăm din degetele, toată lumea sus. 2, 1, 2, 2, Foarte frumos. 2, 3, 3, stai. Eu știam că am vorbit frumos și tare. Și 1. Sus. Lăsăm brațele pe lângă corp, scuturăm. Foarte bine. Acum introducem și numărul 4. Mâinile pe genunchi. Bine? Ține minte? Da. Atenție. 1, 2, 3, 2, 3, 4. Unde-i 4? Care era 4? Foarte bine. Și 1, și 3, și 4, și 3, și 4, și 3, și 4, și 3, și 2. 2, foarte bine. Și 2. Bun. Atenție, acum inspirăm. Fața la mine, sus. Dăm aerul afară. Foarte bine. Relaxăm, da? Inspir. Expir. Și ultima, adânc, tare. Trage aer. Expirăm. Bun. Atenție, acum o să schimbăm. Atenție. Da, fața la mine.
Atenție, acum o să închidem ochișorii, da? Și Toată lumea închide ochii închidem ochii. și fiți atenți după microfon, vă duceți. Închide ochii. Dau colegului meu. Toată lumea ochii închiși. Atenție, închidem ochișorii, da? ducem Și după ușor ne microfon. deplasăm după Hai să voce. ne deplasăm Pe după voce. loc, nu Voce. stop, pe loc doar ne întoarcem după cum auzim vocea, da? Ține Foarte ochii bine, închiși. închide ochii, închide ochii, închide ochii. Foarte bine, bravo, bravo, ne mișcăm excelent. Haide, haide, ține ochii închiși, ține ochii închiși, foarte bine, Haide, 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 bravo, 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 continuă, continuă, auzim, da, bravo, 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 ține ochii închiși, nu fura, nu trișăm, foarte bine, ochișorii închiși, unde mă auziți, foarte bine, haide, foarte, așa, bravo, bravo, să așa face, atenție, deschidem ochișorii, Și am deschis și am dat pe cei care au venit alături de noi. Acolo a venit uitați-vă, a venit moșul la noi la mine. Te salutăm, moșule, bine ai venit la noi. Ne bucurăm că ai onorat invitația noastră. Știi că ți-am scris acum câteva zile să vii alături de grupa noastră. Trebuie să spun că ei sunt doar o parte a clubului nostru. Ca să fim cu toții în atmosferă, rog părinții să se așeze la jaloanele roșii, pe jurul prejur, haideți de părinți, fiindcă și dumneavoastră sunteți foarte strategică din organizațiunea noastră. Haideți, vă rugăm frumos, putem să stăm că avem suficiente jaloane pentru toți care sunt aici și zicem așa, moșule, că sunt sigur că ai să ne spui câteva lucruri utile pentru copiii noștri, pentru clubul nostru. Te-aș lăsa câteva cuvinte să le spui băieților și tuturor invitaților. Bună ziua! Bună ziua, dragi părinți! Bună ziua, dragi copii! Bună ziua, dragi profesori! Mă bucur că am venit la voi. Am primit o scrisoare prin care îmi spunea domnul profesor care la clubul cum se numește Camuta? Cum se numește clubul nostru? Superstar, da. Vezi, Un măi, nume moșule, dar ți-am foarte spus frumos. doar. Am Măi, uitat că așa, sunt bătrân. ești bătrân și de-aia, da. Da. Sunteți niște copii minunați, domnul profesor se mândrește cu voi și m-am gândit ca să trec, să vă aduc un cadou, să vă aduc niște gânduri bune, niște urări de sărbători, dar aș dori și eu să ascult poate o poezie, un cântecel, cine vrea să-mi spună și mie când mă odinesc un pic, o poezie, un cântecel. Moșule, vreau în prima fază, e în regulă, în prima fază vreau să le transmit sau să transmit eu câteva lucruri tuturor profesor. invitațiilor. Te rog frumos și după aia și dumneavoastră, domnule Vă Moș. las să-mi prezentați și mie Asta vreau să vă prezint clubul, ca să știți mai bine dacă merităm sau nu merităm ca ca să voi. știu mai bine dacă și la anul o să mă întorc. Da? Cu drag. Cu drag, că la anul oricum te vei întoarce lângă noi. Bine, Moșule, te rog. profesor. Vă mulțumesc. După cum am început și v-am spus că ceea ce vedem aici și mă uit, văd niște copii extraordinari, copii frumoși. Ne uităm acolo la cadouri și spun, am fost și cu minți. Păi dacă nu eram cu minți, venea moșul, eu zic că nu venea. I-am spus, moșule, am copii cu minți, frumoși, talentați, mamă, să vezi ce fotbal știm. Când ne pricepem așa mai mult sau mai puțin. Și moșul a venit încărcat cu multe daruri. Vreau să spun, moșule, anumite lucruri nu ți le-am spus în scrisoare decât te-am rugat să vii. Vreau să spun că noi suntem în activitate de doar
3 luni și jumătate și ce vezi aici e doar o pătrime din copiii care fac parte din clubul nostru. Am făcut lucruri foarte bune, foarte bine organizate, după părerea mea, cu multă muncă. Pe lângă faptul că am făcut viza medicală, moșule, și toți copiii de aici, toți au făcut viza medicală la medicină sportivă. Am rezolvat problema asta, avem copii sănătoși, știu și eu, și părinții lor știu că avem copii sănătoși. Am accesat, moșule, niște fonduri prin niște vouchere, să le zic așa, prin MTS, pentru Direcția pentru Tineret și Sport, și am rezolvat și o parte din echipamentele de antrenament, pot să zic și de prezentare. La clubul nostru, moșule, chiar dacă suntem de 3 luni înființați, suntem peste 65 de copii legitimați. Vreau să-ți mai spun, moșule, că pe lângă faptul că mă mândresc de lucrurile care le-am făcut, și aici e esența aia care mă bâlbâi, fiindcă vreau să spun, moșule, despre oamenii care îi vezi pe margine. Ei sunt sponsorii activității noastre ca și club. Ei ne-au ajutat să ne dezvoltăm, ei, oamenii de pe margine, au fost alături de noi și când le-am spus drepți că trebuie să rezolvăm ceva, a stat drepți. Când le-am spus haideți să punem numărul să rezolvăm alte lucruri importante, au pus numărul și au rezolvat. Și aș vrea ca noi, stafful clubului, să îi aplaudăm pe părinți, fiindcă merită, și eu mă închin în fața lor. Dacă e vorba despre reușite, este vorba și despre stafful clubului. Este vorba despre acești băieți frumoși. 3 dintre ei sunt profesori, cum bine știți. 4 sunt elevii mei de la liceu, de la Sfântul Pantelimon, de la clasa 9, clasa de fotbal. Îi cunosc de 6 sau 7 ani. I-am ales să ne ajute sau să pună umărul și ei în dezvoltarea clubului nostru. Dragii mei părinți și elevi, probabil că îi știți pe antrenori, poate după nu îi cunoașteți pe elevi, aș vrea să vi-l prezint. Să vi-l prezint pe prietenul și colegul meu, Răzvan Nicolae. Vino, te rog, să dai mâna cu moșe. Mulțumesc, Răzvan, pentru colaborare. Îl avem pe Cătălin Pătrașcu, care a lucrat cu mine de 2-3 ani și a venit lângă clubul Superstar pentru a pune și el umărul. Îl avem pe colegul nostru Ionuț Șorega. Te rog, Ionuț. A fost coleg de facultate cu Răzvan, e la master, e și profesor, de fapt toți 3 sunt profesori. Primul an în învățământ, debutanți fiind, activitate școlară dimineața ca și bine, de exemplu, și după amiază muncă la Superstar. Avem acolo 4 băieți. V-am spus că mi-am ales pe Sprânceană, cum e vorba. Mi-am ales după calitățile lor, îi știu foarte bine, îi cunosc. Primul de aici este și capitanul meu de echipă de la grupa de 2005, Boros George. George, în aplauzele noastre, te rugăm să dai mâna cu moșul. Îl avem pe Manea Silvio. Silvio, mă bucur lângă noi. Andreiță Robert. Robert, mulțumim. Și nu-l cunoașteți pe Victor, m-am rugat de el o lună de zile. Zic, Victor, hai lângă noi. Fiindcă-l cunosc de atâția ani și zic, hai și hai. S-a îndoit, s-a răsucit, până la urmă a zis, gata, domn profesor, sunt alături și e Victor lângă noi. Vreau să mai vă spun următorul lucru. Am echipă tânără, am echipă puternică și tinerețea în prima fază este vorba de vitalitate, cum să vă spun ca să înțelegem.
Este vorba despre tinerețe, elanul la tineresc, că își doresc să facă ceva și sunt sigur că împreună vom realiza mari performanțe. Dacă acum suntem la nivelul de organizare a grupelor, sunt sigur că din martie ajungem, sau undeva în vară o să ajungem fiecare la categoria lui de vârstă, fiecare să avem ca și antrenor, vorbesc, nu elev, antrenor, să aibă una sau două grupe în instruire, să facem organizare eficientă. După cum v-am zis și faptul că sunt la liceu la Sfântul Pantelimon, sunt profesor acolo, am aproape 18 ani sunt acolo și am învățat multe alături de 5 colegi de-ai mei de acolo. Am învățat multe și am reușit și sunt sigur că voi avea succes în activitate, fiindcă vă spun că din ianuarie un coleg de-al meu de la liceu de la Pantelimon va fi omul de bază în coordonarea clubului. Va fi, eu știu, e pe o treaptă puțin mai sus decât mine, ca și fiindcă are mai mulți ani de când e la Pantelimon, e pe o treaptă, mă repet, la un nivel superior în ceea ce privește organizarea și tot ce înseamnă antrenamente și atunci, cu siguranță, fiind doi care sunt în fața, să zicem așa, în fața și care trag spre înainte clubul, vom avea reușite și la anul, pe vremea asta, dacă ar da Dumnezeu să putem să facem cu tot clubul, ar fi extraordinar, toată povestea asta. Dacă nu, sunt sigur că numărul nostru va fi mult mai mare. Sunt sigur că performanțele noastre, atât sportive cât și organizatorice, or să fie de excepție prin venirea colegului meu la club. Moșule, ai văzut despre ce am vorbit. Eu mă bucur și încă o dată știu că toți, punând numărul, vom avea succes în dezvoltarea noastră. Acum, moșule, te rog, fiindcă știu, așteptați să vorbiți cu moșul, vreau să ascultați ce vă spune și dacă a ridicat unul sau altul mâna acolo, va veni aici la jalon, îi va spune moșului ce trebuie sau ce îl întreabă, sau o poezie, o poveste, nu știu, ceva frumos, sunt sigur că îi va spune. Moșule, te rog frumos să vorbești cu băieții noștri. Da, domnul profesor, în primul rând vă felicit. Un club tânăr, oameni tânări, părinții sunt lângă dumneavoastră, copiii și ei. Mă bucur că am venit și vă doresc mult succes. Să revenim la treburile noastre, la bucuria copiilor, la cadouri. După cum v-am spus, mi-aș dori ca cineva dintre voi să poată să spună poezie, dacă știți. Hai, vină! Hai la jalonul albastru aici, în față, și spune-mă tare cum te frumos. numești. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Mihai. Mai tare? Tare, Mihai. așa. Mihai, hai înainte. Că moșul e bărbat și dau de Dacă Moș Crăciun aș fi. Cum? Dacă Moș Crăciun aș fi. Dacă Moș Crăciun aș fi, aș pleca cu sacul în mine și aș aduce bucurii celor ce fac fapte bune. Jucării, dulciuri, prieteni pentru toți copiii mici, sănătate, spor în casă pentru părinți și bunici. Și cu sacul gol acasă să mă întorc cu drag din nou, căci sub brad m-a pus și mie moșul un frumos cadou. Bravo! Cine ne mai zice? Poftim? Haide, Matei! Curaj! Dar tare, Matei, așa cum știi că dai minge, tare. Da? Mă numesc Matei Bracov. Bravo, Matei! Lasă să spui moșul ce O să spun ceva despre Moș Crăciun. Moș Crăciun cu pete galbeni, și aduce multe daruri, la fel
Hai, dragi, că știu că le-ați învățat la școală. Avem și o vedeță pe acolo, nu? Și văd eu la bine. Nu știu, le mai avem și alte grupe fetițe, dar Eva, da, Eva e o fată foarte bună, o să vezi când o să mai vii. De data asta nu moșule că e rușinată. Da. Ne va spune pe teren, o să vezi, moșule, că te chemăm. Dacă avem emoții, moșul oricum a adus vouă cadou, vă dorește un an nou cu bucurii, un an nou cu sănătate, sărbătorile de Crăciun să vă aducă ceea ce vă doriți, atât vouă cât și părinților. Voi copii să fiți cuminți, să ascultați pe părinți și pe bunici, să învățați, să aveți rezultate bune la școală, dar și la fotbal. Sunt sigur că ne vom vedea și la anul și voi veni cu drag. Acum, domn profesor, dacă sunteți de acord, moșul ar vrea Trebuie să le dăm cadourile la copii. Facem cadourile, Da. să le dăruim Da. lor. Vă mulțumesc și să aveți sărbători cu bine și sănătate. Primul care va veni alături de noi este Vasile Ștefan. Haide, Ștefan, în aplauzele tuturor. Ștefan, vină la noi și aici să rezolvăm problema cu cadoul. Salut! Moș, lângă moșul aici, te rog, ține mânuța aia. În Și cealaltă. ne uităm în obiectiv, Ștefan. Ține de aici. Și moșul o să-ți mai dau un cadou pe care o să-l ținem amândoi. Tot în mânuța așa și ne uită la mine aici. Aici, te rog. Și zâmbim. Perfect. Ștefan, ne bucurăm, te rog frumos să te duci acolo, la jalonul tău. Îl avem pe Matei Chiriță. Haide, Matei! Hai curaj! Salut! Mateuțu, primul cadou, în mâna cealaltă și următorul, îl ținem și ne întoarcem cu fața la domnul aici cu aparatul de fotografie. Hai, Atenție. să zâmbim! Succes. Bravo, succes! Bravo, Matei! Și acum este vorba despre Eva. Cine e Eva? Nu știu cine e, nu cunosc. O cunosc. Haide, Eva! Haideți în aplauze, Eva! La anul promis o să spui ceva, da? Te-ai Da. emoționat. Rămâi aici lângă moșul. Asta o ținem amândoi și zâmbim frumos. Așa, bravo. Felicitări, Eva. Felicitări, Eva. Felicitări, Eva! Aplauze pentru Eva, fiindcă este o fetiță extraordinar de valoroasă și din punct de vedere sportiv. Și vă mai spun ceva, ce am remarcat. Am cel puțin 70 de poze în care apare Eva, fiindcă am mii de poze. În toate pozele apare zâmbit, n-am văzut așa ceva, la niciun punct. Deci nu m-a zâmbit, pe cuvântul meu dacă am văzut. Deci m-a minunat în orice poză care apare, numai cu zâmbet. Asta înseamnă că fotbalul se face cu zâmbetul pe față. Ungureanu Rafael, haide Rafa, în alergare la moșu, să-ți dea moșu cadou. Salut! Mânuța aia, eu îți dă neluc mâna cealaltă. Și acum, cazul următor, stăm așa și ne uităm la așa. Hai, zâmbim frumos. Așa. Felicitări. Felicitări! Felicitări, Rafael. Urmează Pavel Eduard. Haide, Eduard, unde ești? Sprinter ca totdeauna și cu viteză, Eduard. Ce viteză ai, felicitări! În mânuța cealaltă nu plecă. Plecă că moșul după aia s-a plecat. Ține-mă și să apărem o poză frumos. Așa, zâmbim. Felicitări. Bravo, felicitări! Felicitări, Eduard. Vine acum lângă noi un copil foarte bun. L-am răpit, să zic așa, de la Sparta, în 2013, tocmai de-aia l-am răpit de acolo și a venit lângă noi. E un copil extraordinar. Îl cheamă Paul Oteanu. Haide, Paul! Bravo!
Ce portar îți place ție? Cu cine vrei să semeni? Sau ca ce? De Gea, bravo! Măcar ca unul dintre ei să ajungi. Cu fața aici. La post, bravo! Să ai baftă! Succes! Felicitări, Paul! Vine acum lângă moșu, Bracău, Matei. Haide, Matei, rapid, Matei, rapid. I-ai spus poezia lui Moșu, vezi? I-a spus, da, corect. Ține vreți, da? Decis, da. Ești emoționat? Oh, îți vedea nu știu tot. Rămânea un copil foarte. Hai să râdăm un pic aici, să zâmbim. Așa. Felicitări. Felicitări, Matei. Vine lângă noi Patrick Ioniță. Haide, Patrick, în alergare, Patrick. Bate cupa cu moșu. Bate cupa cu moșu, Patrick. Așa. Poftim. Am mânuța aia. Și acum ținem asta amândoi. Și să zâmbim frumos asta. Așa. Bravo. Bravo, Patrick. Patrick e și vecinul meu acolo. Achim Hoia. Haide, Hoia. Ai lipsit o perioadă mai lungă, dar ești tot lângă noi aici. Bine ai revenit. Bine ai revenit? Corect? Ne întoarcem. Ne întoarcem cu fața la obiectiv, acolo să facem o poză. Poți da cu fața, așa, ca să se vadă. Așa, bravo. Succes! Felicitări. Lângă moșu, acum va veni Sasha Atitiene. Haide, Sasha. Bravo, Sasha. Viteză bună. Mânuța cealaltă. Și cu fața, așa. Și cu ăsta. Și urmează poza. Moșu. Felicitări, Sasha. Va veni să primească darul de la moșu Mihai Gogoș. Haide, Mihai, în alergare ușoară. Că tu ai fost primul căruia. Păi, am spus primul poezie la moș, corect? Ai spus tu, primul. Poezia, frumos. Da. La anul, vrei să fiu mai curajos. Că moșu e prietenul tău. Hai să ne uităm acolo să zâmbim. Așa. Succes! Felicitări, Matei, Mihai. Vine lângă moșu Mihai Gaba. Andrei Gaba, scuze. Hai, Andrei, hai, Andreiuțule. Haide. Bravo, Andreiuțu. Da, cum de bravo! Și mânuța aia. Și punem aici. Și cum facem poza? Așa cu zâmbetul pe buze. Zâmbetul pe buze, normal. Felicitări! Felicitări! Felicitări. Va veni să primească darul de la moș Eduard Gheorghe. Haide, Eduard. Felicitări. Felicitări! Poftim mânuța aia. Și încă un cadou. Și urmează poza. Ia să vedem. O să vedem pe buze așa frumos. Succes! Felicitări, succes. Și dacă Serghei, fratele tău, nu a câștigat, dar a fost acolo printre primii, dacă ne-ai trimis un mesaj, da? Vreau să te duci la moșul să primești cadoul. Felicitări, Serghei. Felicitări și ție și frățiorului. Mi-a ținut pumnul. Și eu, nu așa. Ține pumnul, mi-am partea aia ca să... Și asta o ținem amândoi. Și zâmbetul acolo. Aici, aici, mai jos, bravo. Succes! Succes! Toată lumea a primit cadou? Aici? Nu, mai trebuie. Cine n-a primit? Andrei Niculescu, ultimul component al grupei, este și el alături de noi. Opa! Și cadoul pentru Andrei. Sunt sigur că cât de repede o să rezolvăm și cu Andrei să aibă și el aceleași produse, că și le-a dorit, dar spun, din păcate, n-am cum să mai dau, să-l mai solicit pomoșul în treaba asta. Și sunt sigur că o vom rezolva cât de repede. Primești și tu ce au primit și ei, da? Bine. Bravo. Toată lumea a primit, da? Să
niște produse foarte frumoase. Eu v-am spus și sunt sigur că sunteți la sentimentul meu că la copii frumoși, e o vorbă, eu o zic și vă spun, lângă copii frumoși și copii frumoși. 100%. La copii frumoși trebuie echipament frumos. Și atunci, sunt sigur că produsele pe care le-ați primit or să vă ajute, or să vă bucure și atunci, în martie sau când o să începem activitățile de competiții, vom avea noi invitații la o să se întâmple sau o să zică, băi, ce frumos copii, pot să dacă știți și fotbalul o să vedem. Dar obiectivul nostru prioritar este mișcare, sănătate, disciplină, activitate și o să vedeți că nu mult o să treacă până o să avem și performanțe în competiție, o să participăm și în turnee, o să participăm și în campionamente și o să facem lucrurile din punct de vedere profesional, zic eu, destul de bine. Moșule, acum aș vrea ca să facem o poză de grup. Perfect. Prieteni, atenți, frumoși și zâmbitori. Atenție, vă rog. Rămânem pe loc. Atenție, zâmbitori, zâmbitori. Cheese! Felicitări! Bravo, copii! Rămânem acum repejor la jaloane, fiecare dintre voi lăsăm mingile. Mulțumim moșului. Moșule, mulțumim frumos că ai venit aici la noi și ne-ai adus darurile astea minunate. Eu vă mai transmit pe lângă finalul ăsta sau finalitatea asta de idee ACS Superstar vă mulțumește pentru colaborare, vă mai transmit și multă sănătate, vă transmit ca la anul să vedeți tot la fel de frumoși, tot la fel de voioși, cu putere mare de muncă pentru a realiza multe lucruri alături de clubul Superstar. Mulțumesc tuturor pentru participare, să fim sănătoși și să auzim de bine. Vă pupăm, sănătate!